Începe primul let's play al lui Robert. Yay! Kazan, Cacan. Robert a spus că e pută. Nu am zis. Dar tot noi l-am filmat. Ce? Ce cute! Bam! Dar trebuie un pic mai încoace. Și acesta sunt eu. Ia, poți să vă telecomanda, Robert. Telecomanda de aproape. Ce faci cu lopata? Acest let's play va fi cu parole. Deci prima parolă care să scriem va fi muniție infinită. Păi spune să te audă. Și aceea este W-A-N-R-L-T-W. Și uitați, nici se mai gata nimica. E un pic Comanda. Așa cu fața. Aia să vă. Deci așa sunt eu la lumina, așa mai mișto. O să ieșim afară. Și în acest primul episod din primul sezon nu vom face nici o misiune. Că ne vom duce prin alte orașe în care nu avem voie, fără poliție. Vom omorâ oameni. Ai scris? Mai întâi mergem la aeroport, ne facem un avion. Da, pentru acesta aici. E cam grea. Și acum cu acest buton va bubui. Ați văzut? Mulțumim! Sună Robert ca să ni s-a scăzut viața. Și eu Robert, du-te să le spui și la colegi care să uită că de unde ai luat lopata. Lopata am luat de la Rider. Am luat aici un pistol care ne folosește să putem trage. Arată-le, mă. Și acum să vă arătăm de unde am luat. Uitați de aici din spate. De la Rider. Du-te și iau. Și o avem luată, nu ne mai trebuie luată. Și acum vom merge la aeroport cu jetpack-ul. Dacă n-ați auzit parola, este R-O-C-K-E-T-M-A-N. Și acest let's play va fi dat direct pe YouTube. Deci puteți să vedeți oricând. Dacă vă place. Deci una... Acum am ajuns la aeroport, nu ne urmărește nicio poliție, că am scris parola fără poliție și cea de, cum zice, de muniție
expediție infinită și acum o scriem pe cea de parașută și avion de cascadori. Deci mai întâi cea parașuta este A, I, Y, P, W, Z, Q, P. Și uitați parașuta. Și el o să aibă altă culoare. Și acum vom scrie avion stunt plane, adică de cascadorii. Parola lui este F, L, Y, I, N, G, T, O, S, T, U, N, T. Și uitați avionul, se poate da și în ce culoare vrea, dar așa mi se numește mie de data aceasta. Nu vă temeți, este și mai multe culori. Acum noi ne vom duce... Unde avut pe ce așa? Ne vom duce și vom lua un gun. Am găsit aici în orașul ăsta, că m-am uitat pe internet la un videoclip și l-am găsit și eu. După aia vom juca basket și mai vedem noi. Vedeți? E de cascadorii, dar aveți grijă. Nu faceți asta dacă sunteți mici, că nu o să vreți și sunteți și după aia dați vina pe mine, deci mai bine conduceți-l așa dacă știți, dacă nu, vă spun eu una și altă vă spun și de pe W vă duceți în față și de pe spate de la săget vă înălțați. După aia de pe A vă mutați direcția, dar puteți și de pe săgeți, deci astea nu mai contează. A și D. De pe săgeți, de pe care vreți, dar de pe săgeți să nu apăsați în față că riscați să vă bușiți. Deci 50% șanse aveți. Și eu am făcut așa la învățare. Numai ce m-am de vreo 3-4 nu m-am învățat să pot de-abia avionul ăsta. Deci vă dați seama cât am muncit pentru asta să mă învăț. Pereți de avioane să vă mai arăt. O să vă arăt niște elicoptere în alt oraș, da, mai târziu, un pic, după ce luăm miniganul. Și vedem ce mai facem, poate o săritură aici așa. Și mai vedem. Și dacă vreți știți, pe mine mă cheamă Robert Cazan și am 9 ani. Nu mă duc acolo la chestia în care e sex. Că poate să uită copii mici și nu vreau să-i sperii. Dacă știți ce vreau să spun. Și uitați, deci așa putem lua și noi Mida, nu? Dacă nu trebuie. Da, bine, asta a fost ciudat. Acum am trecut trenul prin ăla. Avion. Prin avion, da. Hai să vedem. Uite o mașină, că mi-e prea lemne să merg până la garajul celălalt, mi-e prea lemne. Uitați, deci puteți lua și dumneavoastră minigunul. Vă va da doar 200 de glanțe, dar cum v-am spus o parola, aveți grijă cum vă duceți, dacă vă duceți până și
aveți parola, vă dați stânga, nu? Dacă aveți parola de muniție infinită, puteți să luați așa. Și luați armele, dacă știți, tab și muniția infinită ne-a fost activată de când am luat parola 1. De când am luat parola. Bineînțeles. Nu iosesc. Văd ce mai fac cu ei. Și să ieșim afară. Garaj. Vom căuta un motor și vom face sărituri. Uite și aici un motor. Așa nu plece fraierul ăla cu motocicleta mea. E cât am fost aia de pe jetpack, o să vedem. Nu mi-ați complicat acum. Puteți să mai luați minigun, dar doar vă trebuie parola de jetpack, aia cu parola este rouă cu capa etumană. Ce dracu caută mă polițistul ăsta aici? Poliție. Aia, polițistul dracu. Și vă șuiți cu jetpack-ul și vedeți. O să vedeți acolo sus. La mine nu mai e că deja am parola. Dar puteți să luați și de aici dinainte. Nu e nicio diferență. Hai că cate cine. Cum mai să de ce? Am văzut și ce deja. O să găsim da și de unde ne putem parașta. Acolo. Aici este minigun. Direcționarea asta așa. Nu e dacă nu piramida. S-a blocat, deci cum s-a blocat, așa s-a oprit și let's play-ul.